Salutare toată lumea, numele meu este Ionuțou și am decis să joc 1v1 pe Mitosis cu Albert. Cu pro player. Nu știu, eu nu prea mă descurc la Mitosis, cum ați văzut și în episodul anterior. Eu sunt mai pro ca tine, spune-le, recunoaște. El e mai pro ca mine, într-adevăr, eu nu prea mă descurc, nici nu știu ce să fac. Uite, dau O pe să mă asta fac- și nu merge. Facem parul, facem parul că mă fac mai mare decât tine. Cât ai tu? Cât ai la scor? 83. Eu am 77. Așteaptă. Ia uite, mă. Desparte-te în mai multe, să culegi cât mai multe de alea. Cât ai acum? 105. Acum? 132. 36. Ești despărțit în multe? Nu, acum sunt despărțit. Hai. Tu cât ai? 135. Eu am 160. Cât ai? 185. Tu? 198, 200. Gata, să pe primul loc. Nu pentru mult timp. Aoleu, Aoleu, mă, nu pentru mult timp. Ia vină. Oricum poți să te mâncă și eu sunt despărțit în mult. nu mă leg eu acum. Am să vii ce să fac. Aoleu! Ce-mi faci, mă? Ce-mi faci azi? Nu! Bă! Bă, joci bine, ai început să joci bine, nu glumă. Ce-ai făcut, băi? Nimic. Nimic? Ce om. Am mâncat. Dar cât e ceasul? 12, de vreme. Rău. Până la cât vrei să stăm azi? Eu stau și până la 5 de dimineață. Pe unde mai mama, în pat. Băi, dacă mai Dacă vedea mai mi-ar merge și mie tableta. Pe un am dat tot. Ce? Ia uite, bă, cum le mănânc. Uite cum le mănânc, fii atent. Ce-ai făcut, bă, Ionuț? Că poți să mă... Tu cât ai scor? Ți-a plăcut faza? Tu cât ai scor? 833. O să te ajung eu, sigur. Eu am 32 scor. Acum apoi să mănânc toți virusii. What the fuck, cum îi mănânc? Dar cum mănânci un virus? Trebuie să fii despărțit în multe. Și cam de la ce scor poți să-l mănânci? N-am înțeles. De la ce scor poți să-l mănânci? Niciun scor trebuie să fii
Să te desparți în multe. Sper că se aude bine pe filmare. Da. Sunt imens, ești prost? Ce faci? Da, mă, mai încearcă în continuare. Plec. Încearcă, mai încearcă și mai Nu te încearcă. pup, plecă mă de aici. Nu te Și mai Cam încearcă. Nu. Aoleu! Mă crezi prost? Ia zi. Aoleu. Ah! Aoleu! Tu cât ai scor? Bă, Mm. fii atent. Îți dau ție multe, uite, ia partea asta. Să vezi că tot te bat. Facem pariu? Bă, stai mă, ce faci? Uite, ia și partea asta. Și fii atent. Ia desparte-te în multe. Să vezi ce tric. Acum. Intră, mă. Unde? În mine. Ai auzit de tricul ăsta? Să vezi ce trick îți fac eu. Gata, bă, să vezi cum mănânci spike-urile. Eu am crezut că chiar mi arăți ceva, dar... Mâine pe la ce ore și... La afară? Nu știu. Și cu cine și... Mâine pe la 2 filmăm. Nu? Da. Bă. Recunoaște, bă, că te fac praf la Gariu. Da, Și la Mitosis. eu n-am treabă cu Agariu și cu Midas. Bine, înainte mă descurcam. În ce vremuri? 2000? Da, mă, ești nebun. Cât ai la scor? 140. Cât? 140. 1140. Hai, fraiere, cât te iau. Băi, te speria la cât sunt acum, ești prost? Păi nu mai Văd te toată- desplați tu. Văd toată mapa la câte sunt despărțite. Ia zi-mă unde ești. A? Ia zi-mă unde ești. În locul tău nu mi-aș dori să vin la tine. Da, și mă, că poate le știi. Ia, mai bine. Ia, uite-l, mă. Bă, și-l mâncam. Pe cine? Pe tine. Degeaba, fă, că mă împărt. Ia uite eu ce fac eu. Hai, mă, dispăr. Cât noroc că ai avut la faza asta. Au! Ăsta mă mănâncă, ești prost. Mamă, câte să spart fără să vreau, dacă între mine mă mănânci. Ce bună glumă. Ia uite în câte spart. De ce fugi, mă? Taci, mă. Plecă de aici. Bă, plec. Oh! Hai, frate, că nu mai e. Ai scorul 39 și am 1298, ești prost.
Ești prost. Să vezi că ți iau tot scorul. Când? În anii 87. Au trecut. Păi adică niciodată. Că au trecut. Știi când mă vei bate tu pe mine la Gario? Și Mâine. mi-am mităsit? Când o veni Mia Khalifa în România. Și poate vezi că vine mâine. Câți abonați ai? 17 și pe un cont 12. Trebuie Păi să... se uită lumea la tine. Eu nici nu prea... Eu fac YouTube așa. Că îmi place să filmez, nu știu. La troll mai se uită. Ha, mă. Unde ești? Unde ești tu? Hai stânga sus. Stânga sus, hai că vine acum. Stai așa să mă fac Nu, ceva. dreapta sus. Ah. Ce coincidență și eu. Să ce coincidență. Că mi Oh, oh. Eu... Nu, nu, ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, Lin? Da. Fugi. Da. Ce ai făcut, mă? Gata cu distracție. Stai că mă zici. Hai, Hai, mă, ia și tu. Hai, mă, ia. Hai, mă, ia că te omor. Pe unde mai ai, bă, că sunt peste tot? Unde ești, mă? Nu spun. Uite cu e frică, uite cu e frică. Păi te mănânc. Oriunde ai fi, eu sunt după tine. Ia uite. A, mă ia și partea asta. Să nu fiu volangiu. Cum te mănânc după aia. Bă, vrei să arăt cum să faci un trick split? Desparte-te în 40. Ok, sparge. Oh, nu, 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 ce credeai că faci? Dă-mi feed înapoi. Ești în vreo 40 de spărți, băi. Denis. Ce faci? Nu mă joc. Da, ce? deci cam atât și cu acest episod. Eu am fost Ionuț alături de Albert și ne vedem data viitoare. Pa!